Tu apuci? Da, Hotărât, da? sigur. Ești norocos. Din toate punctele de vedere. La 17 ani, habar n-aveam în ce direcție o să o iau. Vindeam ziare la metro în Piața Romană. Nu mă visam vreun distribuitor de ziare. Noroc că au apărut alte oportunități între timp. Hai, uimește-ne! House music! Bad, best, beat, box, bad, best, beat, box. Des, S, beat, box, best, bad, beat, box, bad, best, beat, box. Everybody, one, two, yo! Și acum facem un joc. Când eu spun beat, voi spuneți box. Beat, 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 beat. Hop, celop, hop, celop. Buieca, buieca, baba, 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 yeah. Mulțumesc frumos! Cu tremur, tată! Mulțumesc! Bine de tot! E al 7-lea an în care toți suntem la masa asta. Unde ai fost până acum? Anonimat. Ce ți-a luat așa de mult? Băi, ești nebun? Zic că e Marc Wahlberg. Am spus să dau lovitura atunci când trebuie. Ne vedem în etapa următoare cu 4 de Vă mulțumesc frumos! Mulțumesc! O seară frumoasă! Toate cele bune! Ia zi, Bogdane, cum te-ai simțit? Super! Da? A fost o experiență... Wow! La copii are mare priză beatbox-ul. Da. Da, și fiul meu, când a auzit și el încearcă, și nepotul meu chiar știe. Bă, filmul ăla mic, să-l vezi pe Luca. I-am luat și boxă cu microfon.